Salutare la toți, bine ați venit pe canalul meu. Salutare. Bine ați venit pe canalul meu, Alexandra Talpă Alex. Și aici suntem cu Matei. Bună. Bună. Și cu Pisi. Eu cu Pisi, uite aici. Doarme. Îl cheamă, stai un pic, Matei. Îl cheamă Tom pentru că e băiețel. Miau. Și cu Matei. Bună. Ia zi, ce faceți? Ce faceți? Zi să dea like Dai și să se aboneze. aboneze. Să dea pe cloțopel. Cloțopel. Așa, bravo. Și pisica zice, la fel. Pisi, uite aici. Ia uite, e timid de ecran. Uite, pe Matei. Bună. Matei. Nu se da așa. Uite lumea. Ia fă bună la toată lumea. Dar buneze la mea. Cam acest a fost cu acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, să vă abonați și să apăsați pe cloțopel. Cloțopel. Cu voi a fost Alexandra și Matei. Bună. Pa! Pa!